Salut prieteni, History Guard vă urează bun venit într-o nouă expediție pentru găsirea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe traseu. După cum vedeți, toamna și-a intrat în drepturi dincolo de orice îndoială, ca să zic așa. E bine, e frumos, e plăcut, nu e frig, e ceva înnorat, dar din ce am văzut la prognoză, nu va ploua azi. Mai târziu s-ar putea să iasă și soarele puțin, dar e bine. Acestea fiind spuse, vă salut și ne întâlnim la primul obiect mai important găsit. Salut! Salut prieteni! Încă nu ne reîntâlnim la un obiect, dar mi-am propus să vă arăt tranșeul de care v-am povestit cel puțin în ultimele două episoade. Să încerc să urmez traseul acestui tranșeu și cu micile sale ramificații. Deci pornim, vedeți, aici a fost un adăpost, probabil și un locaș de tragere, un punct de observație. Deci capătul, să zic, din dreapta privind spre nord, deci încolo veneau sovieticii. Pornim. Cum vedeți, vegetație destul de deasă, mai ales copaci din ăștia mici, arbuști, care mai încolo formează un zid aproape de netrecut, îndrăznesc să spun. Chiar m-am gândit la un dat că aș avea nevoie de o machetă. Așa. Vedem. Încerc să trec. Da, am reușit să trec. Așa, vedeți? Capătul de unde am pornit cu groapa respectivă. Așa, aici începe linia tranșeului, ca să zic așa, vedeți? Aici, cum ar fi, este primul cot. Așa. După cum vedeți, aici apare prima ramificație. Vedeți continuarea tranșeului încolo. Aici o ramificație care duce la un alt adăpost, un punct de observație, un punct de tragere. Așa. Ne întoarcem la traseu. Vedem, continuă, aici un alt cot. Vedeți, mergem încolo, urmăm linia tranșeului. Vedeți aici o altă ramificație, un cot. Aici se cunoaște mai puțin, dar cât de cât se observă după atâția ani linia, cum a fost săpată. Vedeți? Deci mergem așa. Aici iar un cot. Vedeți? Venim dincolo. Așa. Aici iar un cot. Aici vedeți iar un cot. Vedeți și voi vegetația asta cum e.
pare mică, pare subțire, pare fragilă, dar îți pune piedici, te împiedică să mergi mai departe. Așa, să continuăm. Deci, am ajuns aici, vedeți, aici este o ramificație care duce așa, vedeți, în dreapta iar un adăpost, un punct de tragere și probabil și un punct de observație. Așa, deci am venit dincolo, așa. Hai să ocolim copăcii ăștia că chiar devin enervanți. Vedeți, dincolo linia tranșeului, aici ramificații, aici adăpostul de care tocmai v-am spus. Așa, iar aici, vedeți, continuă tranșeul, așa, spre stânga. Aici iar un cot, așa. Vedeți cum am venit dincolo, așa, adăpostul și aici urmăm linia tranșeului. Pe unde să trecem? Hai să încercăm pe aici, așa. Vedeți iar un cot, aici, continuarea zigzagului, aici, vedeți, așa. Deci am venit dincolo, vedeți, așa, dincolo așa, adăpostul pe care l-am văzut mai înainte, linia tranșeului, așa, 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 pe aici și tranșeul continuă până, aparent, până aici. Vedeți? Așa. Și aici un adăpost mai mare, o groapă. Evident, probabil că și un punct de observație și un punct de tragere. Aici s-ar putea să fi fost și un mortier sau cine știe, un adăpost pentru mai mulți militari sau știu eu. Undeva pe aici, prin zona, am găsit și jumătatea aceea de inel de cort din alamă. Și undeva mai încolo, deci practic pe marginea adăpostului, am găsit gamela. Da, interesant. Și posibil ca tranșeul ăsta să continue și încolo, dar nu este un punct vizibil de contact cu tranșeul ăsta pe care tocmai l-am străbătut, dar se observă ușor o linie a unui, cel puțin a unui alt tranșeu în direcția aia, așa, tot așa în zigzag. Da. Și aceasta poate fi considerată și este o relicvă din al doilea război mondial. Salut, prieteni, din nou. Vedeți tranșeul, linia pe unde am venit și aici capătul din stânga și aici, vedeți, acolo, dacă mai țineți minte, cam acum 2 episoade am descoperit un obiect din metal destul de adânc, adică zic eu adânc, la vreo, cred că jumătate de metru. Eu am zis că ar putea fi lama de la o lopată, părea o placă din ceva, din fier sau oțel, nu știu. În orice caz, ceva interesant, zic eu, dar mi-am dat seama că cere prea mult timp pentru săpat și am lăsat pentru o dată viitoare, care ar putea fi chiar acum. Am să încerc să văd mai bine ce este și cine știe, poate o și scoatem, să vedem ce este. Sper să nu dureze prea mult. Am să văd dacă simt că durează prea mult, am să acopăr la loc și
voi continua tot așa într-o expediție viitoare. Salut! Salut, prieteni! Din nou, după cum vedeți, am ajuns iar la obiectul de care v-am spus, pe care l-am găsit dățile trecute. Vedeți pământul pe care l-am scos, așa. Vedeți cam cât e de adânc. Deci e adânc, fără niciun dubiu. Cred că vă dați seama că trebuie să mai sap în partea asta aici. Pe tot peretele ăsta să mai iau o bucată, să iau și din partea asta și să vedem, poate nu trebuie să sap chiar și în partea aia. Destul de dificil pentru că vedeți aici este pantă, cum vine linia tranșeului din partea cealaltă, așa, vine din sus. Și aici, practic, coboară în adăpostul pe care vi l-am arătat. Uitați obiectul. O să vedem. Salut, prieteni! Ne revedem la groapa cu obiectul pe care intenționez să-l scot. Intenționez, dar nu știu dacă cel puțin azi am să reușesc. Cred că am să renunț. Vedeți și voi cum am mai săpat. Vedeți pământul proaspăt pe care l-am scos. Special am folosit și ruleta ca să vedeți și voi adâncimea gropii. Deci cât am săpat și cât ar mai trebui săpat așa din partea aia și acolo ca să ajung la obiect, să-mi dau seama mai bine cât de mare este și eventual să-l scot, dar vedeți și voi, pământul este nu foarte uscat, dar e destul de uscat, e foarte tare. Vedeți și voi urmele de la cazma, cum am încercat să sap în partea aia și în partea asta. Am luat și puțin dincolo. Vedeți, aici este foarte greu de săpat din partea asta în jos, pentru că este pantă. E aproape imposibil să pui cazmaua și să sapi până în jos, să zic, aici sus ar merge, dar cu cât înaintez mai mult în adâncime, e din ce în ce mai greu de fixat lama, cazmaua și de scos pământul. Da, un târnăcop ar fi fost ideal, dar nu am în dotare o asemenea unealtă și cred că mulți care explorează nu se gândesc să-și iau la ei un târnăcop, oricum este foarte greu. Nu știu, cred că am să mai încerc altă dată, poate eventual cu un ajutor pe care am să-l iau cu mine. Știu, eventual și încă o unealtă. Ce să zic? Ați văzut, am făcut și poze. Deci, adâncimea este, vedeți și voi, vreo 75 de centimetri, în jur de 70-75 de centimetri, așa. Nu știu în iarzi cât este,
dar vom vedea. Deci, cred că am să renunț pentru moment la continuarea săpăturilor pentru obiectul pe care îl vedeți. Nu știu, pare o placă ceva, vedeți că e aici pare muchea, vedeți, muchie, aici vine așa rotunjit, deci e posibil să fie, știu eu, o lopată sau cine știe, o luăm de la o lopată sau o parte, un fragment de la o armă, ceva, un scut, poate de la o mitralieră. De obicei, adică dacă ar fi să fie așa, ar putea să fie mitraliera Maxim sovietică, dar nu știu. Vedeți, așa, vine de aici, așa, și aici corboră, și aici vă dați seama, de desubt, iar cine știe cât, cum am mai zis, toată coloana asta de pământ scoasă, e foarte greu. Deci, am să continui altă dată. Locul știu, e marcat. Deci am un reper sigur când am să mă întorc să continui săpăturile ca să îl vedem, să-l scoatem în cele din urmă. Săpăturile pentru obiectul ăsta se încheie aici și am să continui explorarea cu alte obiecte ceva mai accesibile. Salut! Salut, prieteni! La ce credeți că ne reîntâlnim? Aș putea spune în sfârșit un tub de cartuș Mauser 792 tras, se pare, de pușca Mauser Kar 98 la ceva distanță de faimoasa groapă pe care am lăsat-o pentru o altă dată cu obiectul acela de metal. Cred că la cam 70-80 de metri. Undeva aici în dreapta, la 2-3 metri, pare să fi fost un tranșeu sau un adăpost, ceva. Nu e foarte adânc, deci cred că a fost un tranșeu. O să vedem. Dar deocamdată avem acest tub. Ia să vedem. Nu se cunoaște mare lucru deocamdată pe headstamp. Bineînțeles că am să-l curăț și să vedem ce informații ne oferă. Salut, prieteni! Uitați din nou acel pseudo-nasture, l-aș putea numi.
știți că am mai găsit, ați văzut cel puțin o piesă sau două din astea. Și în continuare aștept părerile voastre despre de la ce ar putea fi acest obiect, această piesă. O să o curăț și o să vedem mai bine. Salut, prieteni! Ne revedem la, bineînțeles, un tub de cartuș Mauser. Sincer să fiu, chiar nu mă așteptam să găsesc aici. După o bună perioadă, mai bine zis, după o bună bucată de teren în care nu am găsit nimic decât eventual gunoaie. Și în acest loc se pare că s-a tras, a fost luptă. Nu-mi dau seama, nu se vede bine pe headstand, dar după cum știți am să-l curăț și vom vedea ce informații ne oferă. E interesant. Uitați, în groapa aia de acolo, destul de adânc. Tras de un tub Mauser, tras de o pușcă. Salut, prieteni! Poate n-aș fi comentat tubul ăsta, așa, dar ce e deosebit la el, adică cel puțin față de ultimele pe care le-am găsit, cel puțin cel pe care l-am găsit mai înainte, tot în groapa asta aici, este un Mauser 792, dar care a fost tras de o mitralieră. Mai precis, adică cel mai probabil mitraliera ZB30. Uitați, amprenta cuiului percutor specifică. Un tub copșa mică cu ger 1939. Interesant. Salut, prieteni! O surpriză, aș putea spune eu, frumoasă și interesantă în același timp. Un tub de cartuș s-ar putea să fie label și tras. Poate nu o să mă credeți, dar e primul tub de cartuș label tras. De fapt, primul tub de cartuș label pe care l-am găsit întreg, mă refer. Da, chiar o surpriză frumoasă. Nu mă așteptam aici să găsesc. Am ieșit dintr-un desiș de copaci din ăștia mici, dar foarte deși, unii cu spini. M-am agățat, de-abia am trecut. Haide, nu mai intru acolo. Nu știu ce obiecte sunt acolo, dar e nasol rău. Chiar îți trebuie o macetă într-o zonă din aia. Dar să vedem ce e cu tubul ăsta label. Vedeți, tras. Bănuiesc de pușca label. Da, nu se cunoaște mare lucru, trebuie să-l curăț. Și o să vedem ce informații suplimentare ne oferă. Frumos și interesant și impresionant. Salut, prieteni! Din nou, ceva, zic eu, interesant, cam la 2 metri de tubul label pe care l-am găsit, tras, în partea aia.
Încă un tub tras, nu știu dacă tot label, nu pare, dar ce să zic, e interesant. Bineînțeles, însă cără să vedem ce informații ne oferă.